Există o rugăciune care se rostește o singură dată pe an, chiar astăzi. Se spune că această rugăciune poate aduce eliberare și vindecare pentru întreaga familie, chiar și pentru generațiile trecute. Astăzi este ziua ta. Durează doar câteva secunde, dar poate schimba viața ta și a familiei tale. Nu amâna. Roagă-te chiar acum. Doamne, te rog, iartă-mă pe mine și întreaga mea familie, pe cei care au fost înaintea mea, pe cei care sunt acum și pe cei care vor veni. Curăță-ne inimile și eliberează-ne de toate blestemele, poverile și pedepsele. Doamne, prelungește-mi viața, dar nu-mi lua limpezimea minții. Fă ca locuința mea să fie plină de căldură și pace și să nu ducem niciodată lipsă de apă și hrană. Protejează-mi familia de durere, invidie, calomnie și orice rău. Binecuvântează copiii mei, urmașii mei și pe toți cei pe care îi iubesc. Nu mă despărți de ei și nu mă lăsa să le văd suferința. Dă-ne putere în dificultăți, credință în încercări și pace lăuntrică, ca să putem merge mai departe mereu. Oricine va scrie Amin și va împărtăși această rugăciune, va vedea schimbări în viața sa. Se spune că miracolul se întâmplă chiar în momentul în care o distribui. Scrie Amin și primește aceasta.